Gata, m-am hotărât. Apartamentul meu are nevoie de o schimbare. În prima fază m-am gândit să schimb perdelele și draperiile, așa că m-am informat și am găsit un magazin chiar aici în centrul vechi. Ce sfaturi am primit? Vedeți în materialul următor. Pentru că am nevoie de sfatul unui specialist, m-am decis să-l cer. Așadar, o am lângă mine pe doamna Hala. Bună ziua! Bună ziua! Bine ați venit la noi! Vă mulțumim că ne-ați primit aici, în casa dumneavoastră. Cu mare plăcere! Chiar vă bucurăm că ați venit să vedeți familia noastră și ce facem noi aici. Spuneți-ne așadar, ce găsim aici la dumneavoastră? Noi suntem o firmă de decorațiuni interioare și la noi se găsește mai multe lucruri pentru casa. Ce avem nevoie? Începem de la mic mobilier, piese unicate, partea de textile, materiale, care este baza noastră pe firmă, pentru tapiserii, perdele, draperii și altele decorațiuni în casa, tapet, galerii, accesori, șine, tot ce avem nevoie în casa și cum putem să ajutăm client să fie mulțumit și să arată foarte frumos la el. De cât timp sunteți pe piața de aici din România? Noi, firma noastră este din anul 2000 pe piața și cu materiale textile am început foarte mici și treapta am ajuns la un nivel care suntem mulțumiți unde am ajuns după atâția ani de muncă, experiență. Aveți clienți fideli? Da, avem foarte mulți clienți fideli care am făcut lor acum câțiva ani și tot când au schimbat casa, apartamentul, au făcut în altele părți, la munte, la mare, toți au întors la noi. Da, și lucrăm mai mult cu arhitecți, cu designers care apelează la materialele noastre și la serviciile noastre. Spre ce optează cel mai des clienții? Să știți, sunt mai multe, depinde, fiecare un proiect sau fiecare o casă și cu un apartament are amprenta ei, are acolo este caracterul clientului sau proprietarul sau arhitectul, designers și fiecare este specificul ei. Fiecare un an avem colecții noi, culorile noi, care așa, dar până la urmă eu tot sunt eu merg că eu sunt arhitectul meu. Că primul lucru trebuie să-mi placă mie, culorile trebuie să-mi placă mie și normal apelez la profesionist ca un designer sau arhitect să mă ajută cu completare sau la design în casă să iasă frumos. Spuneți-mi, pentru o casă medie, spre exemplu cea cu camere mai mici, cum sunt întâlnite foarte des apartamentele de la noi de aici, spre ce ar trebui să optești? Ce culori? În general, în spații mai mici, tot noi mergem spre culorile mai deschise, cât se poate să fie culorile mai deschise, da, și ajută foarte mult și designul sau un model care folosim în apartament sau în casă, că trebuie să intre cât mai mult lumină, avem iarnă foarte lungă, puțin soare și atunci încercăm la casele mici să fie cât se poate mai deschise. Care sunt tendințele în acest an la culori? Anul ăsta sunt foarte multe tendințe.
Anul ăsta avem culorile care sunt foarte bright colors, cum sunt fucsia, verde, fistic, culorile care sunt foarte aprinse. Da, și combinațiile de flori și combinațiile și între textile de materiale. Ne întâlnim anul ăsta foarte mult cu combinat între materiale de bumbac, cu in, în același timp cu catifia, cu tafta, sunt în același încăpere și care tot timpul clienții în general lor e teama. Dacă intră cu materiale naturale, in sau bumbac, să intrăm cu ceva mai lucios. Nu, anul ăsta nu să fie teamă de nimic, o să intrăm cu toate combinațiile împreună și o să iasă frumos. Pentru o cameră matrimonială, ce culori ar trebui să folosesc, spre ce gen de material ar trebui să mă îndrept? Genul de materiale asta în funcție ce avem noi în casa, ca mobilă sau pe ce design mergem sau stil care avem în dormitorul. Este un modern, este clasic, shabby chic, care e acum foarte mult la modă. Depinde ce avem noi acolo în camera. Culorile putem să ajutăm la culorile. Exemplu, într-un dormitor să fie un loc de odihnă și de plăcut, trebuie să mergem pe materiale pe culorile pastelate, turcoaz mai pastelat, albastru, mov, culorile astea normal nu intrăm cu roșu sau galben, culorile astea mergem celelalte încăpere în casă, dar în dormitor culorile plăcute să putem să ne odihnim și să dormim mai bine. Ce gen de materiale găsim aici în magazinul dumneavoastră? Am văzut foarte multe modele aici în spatele meu. Da, materiale. Avem mai multe categorii. Avem partea care este partea pe clasic. Mie îmi place clasic foarte mult și materiale pe clasic poate să fie matase naturală, poate tafta sau satin, se poate și in, bumbac, materiale naturale. Eu optez materiale naturale foarte mult, da, și mai avem partea de modern, care tot sunt materiale cu dungi, iuniuri, desenuri moderne, care se poate la materiale. Sunt mai multe categorii și în funcție de, da, pentru copii, camere de living, asta cam sunt materiale care, în afară de materiale textile, sunt și completări, care sunt accesoriile, partea de pasmanterie, care acum se folosește și în clasic și în modern. Înainte tot așa, lumea că modern nu se folosește accesorii de pasmanterie sau ciucuri sau așa, nu. Acum există și ciucuri pe modern și pe clasic și accesorii ăsta da și un aspect sau de home. Să ne simțim bine. Modernul, în general, tot timpul ne ia spre birouri, locuri de muncă și să nu avem și exact același atmosferă în casă. Intrăm și cu mici accesorii în casă, cu niște ciucura și cu chestii și asta ne dă senzație că suntem acasă, nu suntem la birou. Tot felul de... Văd aici, în dreptul dumneavoastră, tot felul de ciucuri, mai mici, mai mari. La ce sunt folosiți? Asta este aici, este partea de pasmanterie, care sunt din mai multe. Avem exemplu șnururi care se folosesc, o parte care se folosește pentru tapiserie, folosesc foarte mulți tapiserii, fabrici de tapiserie, cum e lezarda, șnururi pentru pernițe. Mai avem partea de ciucuri, metraj, care merge pentru draperii, pentru mantovanele pe partea de clasic, șnururi și sunt celelalte accesori, buton pentru pernițe. Sunt o gamă foarte largă și de culori și de modele de pasmanterie, care folosesc în general
toată lumea, și în casă, și pentru tapiserii, pentru mai multe. La accesorii avem un loc foarte mare unde putem să-i folosim. Plimbându-mă pe aici, magazinul dumneavoastră, am văzut ceva care mi-a atras atenția. Acest gen de draperii. Da, astea sunt colecțiile noi. Noi lucrăm cu foarte mulți producători și furnizori în Europa, în Spania mai mult, 90%. Lucrăm și cu... Asta sunt o colecție nouă. Astea sunt culorile care m-ați întrebat mai devreme, de anul ăsta. Sunt foarte mult florale, cu culorile foarte bright și cu peisaje și parcă sunt pictate de mână, manuale. Și în colecțiile cuprinde tapiserii, draperii, tapeți. Acestea sunt pentru tapet. Asta este pentru tapet și vin și în același colecție, același printed și colors, culorile care sunt pentru și draperile și au materiale sunt naturale, o combinație foarte frumoasă, in și bumbac. Și asta tot este un lucru foarte frumos care merge pe tapet și pe draperie, același culori și același model. Mai este și catifiaua, care este în același colecție, care este catifiaua tot din același nuanțe și culori, care merge pentru tapiserie. Și asta este așa, cum arată într-un dormitor clasic, cu florile, cu ciucuri. Asta este o colecție nouă și sperăm o să facem comenzi din ea anul ăsta. Okay. Lucrăm foarte mult cu bumbac floral, printed colors. Da, și suntem distribuitori pentru firmele și fabrici de afară și încercăm să aducem în piață tot timpul ultimile tendințe de culori și de modele. Înainte, știți cum este, apară afară și mai trebuie să așteptăm câțiva luni până să ajunge la noi în țară sau trebuia să mergem afară să cumpărăm. Acum nu mai este nevoie. Imediat, când este o colecție afară, în același timp apară și la noi pe piață și așa putem să oferim și servicii rapid și de calitate. Exact, asta ce încercăm să facem aici. Optează clienții spre astfel de lucruri îndrăznețe? Mai rar, din păcate. Un pic, ce se întâmplă? Designers tineri, o generație tânără de designers care, într-adevăr, ei fac lucrurile foarte frumoase și optează despre culorile sau designuri ultimele care apar afară, noutăți cu culorile și dar în general clienții sunt teamă să-i pun ceva foarte nou la ele în casă. Tot timpul trebuie să așteptăm un pic. Când apare o colecție afară sau la aducem noi aici, trebuie să mai dureze câțiva luni, uneori până la un an. Până se obișnuiește clientul să vadă în reviste, să vadă la televizor și atunci are curaj să mai folosește culorile sau... Da, dar încet o să avem, că au început foarte mulți, știți cum e, acum generație care tot timpul umblau afară peste tot și văd ce se întâmplă, care sunt ultimele și au curaj... Da, să mai... Așa, dar încet, nu e cum este afară imediat că putem să facem o schimbare majoră. Încă ne trebuie curaj. De unde vă luați materialele? Materialele noastre, 90% sunt din Spania. Lucrăm cu fabrici și cu furnizori, firme spaniole, care am început cu ei de ani de zile. Mai avem, luăm și din Franța câteva colecții care sunt tot așa. Mai luăm și Italia, mai luăm
din mai multe țări și mai mulți producători. Da, baza 90% este Spania. Văd aici că aveți și galerii. Da, avem și galerii. Tot galeriile noastre sunt din două categorii, clasic și modern. Și în funcție de proiectul și de spațiu mai avem șine, storurile romane, o gamă completă care oferim clientului de când intră la noi în firmă până să fie gata, să găsește tot, măsurăm, proiectăm servicii de croit până să vadă totul aranjat la el acasă. Deci pot să vin aici la dumneavoastră, să-mi aleg materialele și îmi și croiți perdelele. Da, da, oferim și serviciu de croit. Noi oferim, nu trebuie clientul să umblă de la un loc la altul și să... Da, o singură vizită aici, uneori necesită două vizite. Prima vizită eu în general prefer să uite clientul și să vadă ce a văzut și să ia toate informațiile. Și după aia să vine a doua oară, când este totul ok, stăm împreună de vorbă și următorul pas, mergem noi la locații, luăm dimensiunile, facem niște poze, proiectăm ce trebuie să fie, încet, încet până să ajungem la ultimul pas, care este montat șine, draperii sau galerii, tot ce trebuie făcut la client până la ultimul pas care trebuie făcut. Ce altceva mai găsim aici la dumneavoastră în magazin? Avem perdele, avem galerii. Avem și tapet, care este, da, avem o gamă nouă foarte frumoasă, care tot așa avem o distribuție la gama asta de tapet corean. Sunt mai multe cataloaje, câte 5 sau 6 cataloaje, o parte din ele pe clasic, o parte glamour și partea pe modern. Anul ăsta avem și tapet 3D care dă senzație relief și foarte frumos. Mai avem piese de mic mobilier pe comanda, scaune, fotolii mici care accesorizăm spațiu. În dormitor, 2 fotolii, în living, măsuțe și se face pe dorința clientului, arhitect, designer sau client. Anul ăsta noi îl importăm aici în țară crud, piese crudă și aici facem în funcție de proiectul. Ca vopsit și materiale de tapiserie, tot cu același colecții, ca draperii, perdele, tot în același cu tapet, în același colecții și același culori. Prețurile sunt accesibile oricui? La noi, da, sunt accesibile, dar acum comparativ și cu calitate sau ce folosim sau ce materiale avem noi. Noi lucrăm cu materiale de foarte bună calitate. Încercăm să fie clientul mulțumit de calitate și ca produs, material și ca servicii, cusut sau terminații. Comparativ cu calitate, prețurile noastre sunt foarte accesibile și încercăm să facem așa. Eu vreau să profită de frumosul în casă și de materiale de calitate aproape toată lumea, nu putem să zicem toți, că știți cum e, dar să avem și calitate, să avem și frumos și de asta apelăm la clasa medie, să zicem, și high level. Dacă aș vrea, spre exemplu, să-mi fac o perdea pentru un dormitor, cam cât m-ar costa în mare? Asta e în funcție ce materiale alegeți. Niște materiale de calitate. Brodate. Nu, brodate deja am intrat în categorie de lux, da. Matase sau materiale, în general, materiale naturale, bumbac sau inuri, sunt mai scumpe decât poliester sau materiale care au poliester în ele. Depinde ce vreți, da, aproximativ un in
natural, putem să zicem aproape de la 20 de euro în sus materialul și la 2,80 lățime. Și în funcție și de firma și de producător, știți cum e, la draperile și la decorațiuni interioare, este exact cum e la haine. Există și un bluj la 10 euro, există și un bluj la sute de euro. Și exact noi avem același, la materiale de decorațiuni, există branduri, firme și atunci și asta se plătește. Spuneți-mi de ce ați ales drept locație Centrul Vechi? Centrul Vechi pentru mine este o poveste foarte lungă. Da, de când am venit în țară, acum 20 și ceva de ani, aveam ceva cu Centrul Vechi și am zis când o să am afacere și o să deschid o afacere, trebuia să am o locație aici, în Centrul Vechi. Și când am început, era Centrul Vechi chiar înainte perioada de renovare și am stat aici, am rezistat când a fost foarte greu. Nu știu dacă vă amintiți cum a fost în Centrul Vechi aici și tot eu aveam, nu speranța, aveam așa că o să fie foarte frumos. Și încet, da, era mai multe buticuri, Lipscan, toate zona, era mai multe magazine de antichități, de tablouri și artizanaturi made în România, care au dispărut, nu mai sunt. Am rămas noi, atât în zona și, da, tot sperăm să mai vină și altele firme, să fie buticuri, să fie cum trebuie să fie un centru vechi, să plimbă lumea, să facă cumpărăturile. Da. Ce ar trebui schimbat aici în Centrul Vechi? Primul lucru trebuia ceva cu parcare. Da, noi suferim. Clienții noștri suferă de parking aici în zona. Foarte greu. Este acum foarte multe lume, dacă zicem, da, există o parcare la universitate, da, este cam departe dacă ne gândim, parcare la universitate e departe cam de aici. Și mai ales noi când vin clienții să facă și cumpărăturile, nu se poate să mergem trebuie ceva mai aproape de aici. Există, da, nu este amenajată, e foarte... trebuie lucrat aici. Al doilea lucru, trebuie să au oamenii curaj să deschide, cum era pe vremuri, artizanaturi, lucrurile din asta, magazine, mici magazine, buticuri, pentru turismul, să fie așa mai atractiv pentru shopping. Acum este o zonă de restaurante, baruri, într-adevăr au deschis foarte multe frumoase, vin clienți, dar nu mai vin clienți pentru shopping. Pe vremuri vreau să fac cumpărături pentru casă, mă duc în Lipscan. Știți, acum a dispărut chestia asta și aș vrea să întoarcă înapoi vremurile când ne plimbăm după mici accesorii și magazine de tablouri și de artizanat și de antichități în zona. Da, adevărul este că mi amintesc despre acele vremuri de care vorbiți dumneavoastră. Vreau să vă mai întreb clădirile, cum vi se par? Ar trebui făcut ceva în privința lor? Asta este o specialistii care poate să... Da, noi aici, unde ne aflăm în clădire, de când proprietarul a cumpărat, a făcut renovare, a făcut tot ce trebuie să facă și în privința asta, clădirea, suntem mulțumiți. Totul este ok, avem... Da. În celelalte zone, dar cum arată, eu zic, trebuia să facă ceva. Da, păcat. Noi suntem popor care ne place viața. Și dacă ați văzut, dacă vă plimbați în altele țări și vă duceți la centru istoric în fiecare o capitală, într-adevăr, clădirile, arhitectura este foarte frumos, dar oamenii
nu sunt ca noi. Aici, dacă veniți seara sau veniți vara, vedeți plin din toate generații, și tineri, și mai bătrâni, și mai... și tot e plin de viață. Noi ne place, suntem prietenoși și, da. Și păcat, un pic la clădiri, cred că dacă lucrează un pic la la clădirile și la renovare și la fațade, este cel mai frumos și este o punct atractiv turistic aici în zona. Dacă lucrează un pic, o să fie cel mai frumos centru istoric în Europa. Ați avut parte și de incidente mai neplăcute aici? Să știți, nu prea. Nu prea așa. În general e ok. Nu avem... Da, singură chestie, exact ce v-am spus, problemele astea generale de parcare și de chestiile astea. Altceva, nu, e... Da, deloc. Spuneți-mi, noi suntem o televiziune nouă, Estrada TV, încearcă să promoveze cultura. Ce ați dori să vedeți la posturile, în programele noastre? Ce emisiuni? Știți care chestie este niște programe educative sau da, pentru toată lumea. Care, exemplu, în domeniul nostru pot să vă spun, în domeniul nostru de decorațiuni interioare sunt foarte multe programe care are acolo niște sfaturi pentru cine vrea să schimbă în casa, cum se schimbă, lucrurile care putem noi să facem singuri în casa. Nu neapărat să apelăm la serviciu, la cum pot să scurtez o perda, o draperie singură, cum pot să fac o piesă în casă de decor pentru familia mea, să simte bine, cum putem să decorăm, să facem noi. Astea sunt foarte frumoase și sunt foarte apreciate. Chiar avem mulți clientele noastre care, eu așa, acum 2-3 ani tot am zis că mă gândesc să fac niște cursuri de cruit, perdele, draperie. Ce se întâmplă afară, cruitul, draperie și perdele sau în altă parte, este o meserie, o artă. Aici la noi, finisatul sau cruitul, o perda, o draperie, lumea consideră că este tras este exact o cusătură sau așa, sau croitul. Este exact ca croitorie haine. Este o artă și nu oricine poate să facă lucrul ăsta. Aș bucura dacă se fac așa ceva aici. Și la televizor lipsește emisiunile din asta, care handmade, care da niște sfaturi. Hai să facem astăzi o față de masă înainte sărbătorile. Hai să facem cum să lucrăm. Hai să facem o perniță, să schimbăm aspectul, că nu neapărat noi suntem un popor care tot consumator. Hai să facem și noi. Nu neapărat să mă duc eu să cumpăr o pernă de la... Pot să mă duc să iau o bucată de material și să fac eu singură o perniță mică. Încurajăm să lucrăm lucrurile astea care sunt accesorii și are alt gust. Când este făcut de mine, e altceva. Vă mulțumesc pentru toate sfaturile utile pe care mi le-ați dat și vă urez mult succes! Mulțumesc și eu pentru vizita la noi. Noi aici suntem o familie și aici considerăm o casă. Stăm tot timpul, mai mult decât stăm acasă, mai multe ore și facem o echipă care încercăm să-l ajutăm pe majoritate, nu clienții, zic ce, musafirii care intră la noi și dacă cumpără și dacă nu cumpără, noi tot timpul și noi zicem la clienți și dacă luați de la noi și dacă nu luați de la noi, aveți grijă cum o să fie lucrată. Aveți grijă la calitate. Vă uitați, foarte important, vă uitați când cumpărați ceva la compoziție. Vă uitați la toate caracteristice materiale. Și așa considerăm, oferim sfaturi, ne place ce facem și vă mulțumim încă o dată pentru vizita voastră și ne urați mult succes! Și vă urez mult succes în canalul vostru.
Da, și vă așteptăm la noi încă o dată. Aștept să ne urmăriți cu interes toate emisiunile Strada TV. Sigur, o să vă urmărim. O să vă urmărim, sigur. Gri, negru, roșu, m-am decis. Optez pentru o culoare puternică. Puternică ca mine. Cu speranța că v-am fost de folos și de această dată, vă dau întâlnire mâine, tot aici în Centrul Vechi. Până atunci, rămâneți alături de programele Estrada TV.